Te-ai simțit vreodată luat la mișto? Sau ai simțit cum ți se umflă sângele atunci când cineva face glumița aia despre tine în fața tuturor? Rămâi până la final. Îți dau replici ca să oprești glumele proaste, cum să faci să nu mai pari în defensivă și aflăm de ce, de fapt, oamenii fac mișto. Acum, să fim sinceri, nimeni nu vrea să se simtă sau să fie tratat ca un bufon. Te simți umilit, ți se aprinde fața și simți că te iau nervii. Reacția asta nu e exagerată. E corpul tău care spune simt amenințare. Cercetările ne arată clar că dacă de mic ai fost luat peste picior și dacă ai fost expus la presiune sau la ironii, efectele acelea rămân cu tine pe termen lung. De fiecare dată când cineva a râs de tine, de kilogramele tale, de felul în care arăți, de hainele pe care le porți, creierul tău a stocat informația. Iar apoi când ești adult și cineva face din nou mișto de tine, poate pe aceleași subiecte, reacția ta este mult mai puternică, pentru că corpul tău își amintește. Eu sunt Amalia, iar misiunea mea este să fac comunicarea cât mai ușor de înțeles și cât mai accesibilă pentru fiecare dintre noi. Când cineva te ia la mișto, te enervezi nu doar pentru cuvinte, ci și pentru ce înseamnă ele. Adică nu ești în siguranță, te simți în pericol, nu ești acceptat, ești expus. Și problema e că treaba asta nu trece imediat. Chiar dacă tu alegi să pleci de lângă persoana respectivă, ceea ce ți-a spus rămâne cu tine. Și așa începe să rumineze. De exemplu, dacă astăzi ți-a zis Ion că te-ai îmbrăcat ca un boschetar și toți ceilalți care au fost de față au râs la replica lui, creierul tău va începe să spună: cred că și ceilalți cred asta despre mine. Și uite, așa începe îndoiala în capul tău și tot așa mai adaugi încă o cărămidă în zidul nesiguranței tale. Nu ne învață nimeni când suntem mici, când suntem la școală, despre importanța încrederii în sine și despre iubirea de sine, despre cum să nu înghiți orice părere venită din partea oricui, indiferent că vine sub formă de sfat sau de glumă. Dacă ai ajuns până aici, nu uita să te abonezi. Pe tine nu te costă nimic, dar pe mine mă ajută să creez în continuare conținut de calitate. Ok, Amalia, lasă-ne, că nu-i ca și cum a murit cineva dacă eu i-am spus lui Maricica că are nasul mare. Aici sunt două direcții. Prima, problema trebuie luată în serios doar când mor oameni. Realitatea este că bullying-ul și umilința repetată au dus la nivel mondial la cazuri de sinucidere în rândul copiilor și adolescenților. Nu intrăm în statistici, ci doar trebuie să înțelegem că cuvintele noastre pot distruge. Și problema numărul 2. Așa e, poate n-a murit nimeni că i-ai spus tu lui Maricica că are nasul mare, tu și ceilalți. Dar poate ea și-a petrecut, draga de ea, adolescența sau tinerețea, urându-se pentru felul în care arată și încearcă constant să-și repare fața, înfățișarea, corpul, vocea, doar să nu mai audă în minte replicile pe care tu i le-ai spus. Noi suntem responsabili pentru fiecare dintre noi și cuvintele noastre sunt arme. Habar nu ai cât de mult rău poți să-i faci cuiva doar pentru că ai vrut tu să fii răutăcios sau ai avut tu chef să faci niște glumițe. Și pentru că tot am vorbit despre Maricica și despre Ion, hai să vedem cine este Ion. Evident că nu ne referim la cineva în particular. Ion este un personaj fictiv, la fel și Maricica. Ion este adultul care face mișto, iar Maricica este adultul de care se face mișto. Și da, trebuie să recunoaștem că în viața asta, fiecare dintre noi am fost la un moment dat și Ion și Maricica. Nu putem doar să arătăm cu degetul spre ceilalți, fără să ne uităm un pic și în curtea noastră. Așadar, cine este Ion? Ion al nostru se încadrează în următoarele tipologii. Este un om mic, dar care vrea să pară puternic. Iar dacă nu poate străluci prin meritele proprii, îi trage și pe ceilalți în jos. În creierul lui rulează următoare: dar vreau și eu să fiu plăcut, vreau și eu să fiu băgat în seamă. Dar pentru că sunt așa de mic și nu am nici cel mai mic habar de cum să mă comport și cum să-mi arăt calitățile, atunci îl pun pe altul la pământ ca să cresc eu în fața celorlalți. Ionul al nostru mai poate fi și un om frustrat sau invidios, care de fapt nu suportă că tu ai făcut ceva ce el n-a avut curaj. Ce este în creierul lui? Eu nu sunt în stare să fac ce faci tu, eu nu am curaj să mă apuc și să fac ceea ce îmi place, iar pentru că tu ai îndrăznit să ai curaj să faci lucrurile acestea pe care eu nu am avut curaj să le fac, atunci te pedepsesc. Ion mai poate fi un om care îți testează limitele, care spune: vreau să văd până unde pot să mă duc cu tine.
cât de departe îmi permiți. Pe acest ion îl găsim de obicei la muncă, în echipe, în medii sociale noi, ce este în creierul lui. Ia să văd eu cine e ăsta. Până acum am fost drăguț cu el, dar hai să vedem dacă îmi rezistă. Situațiile acestea sunt foarte des întâlnite la locul de muncă, în echipe, în cercuri sociale noi în care intri sau în comunități noi. Iar ultimul ion este prietenul apropiat. Adesea între prieteni facem mișto, facem glume unii pe seama celorlalți și este perfect normal. Este un semn de apropiere, de legătură, pentru că ne permitem. Dar și aici, evident, există limite, iar limitele le impui tu. Până unde e confortabil pentru mine să-mi întinzi gluma. Dar acum că am aflat un pic cine este Ion și de ce face unele glume proaste, aș vrea să lămurim ceva foarte important. Nu e nimeni niciodată 100% Ion sau 100% Maricica. Noi le avem pe amândouă și doar înțelegând de ce omul a făcut această glumă, noi putem să acționăm corect, fără să escaladăm situația, fără să ne enervăm și fără să rămânem cu dorința de a nu mai vedea persoana aia niciodată în viața noastră. Atunci când cineva te ia peste picior, adică declanșează în creierul tău mesajul suntem atacați, suntem în pericol și ție evident că ți se ridică tensiunea, primul instinct firesc este apărarea. Acum, în funcție de fiecare dintre noi, apărarea asta se împarte în două categorii. Prima, fight, adică luptă, ceea ce se traduce prin îi dai replică înapoi și îl iei și tu pe el la mișto cu ceva, sau flight, adică zbor, adică fug. Mă închid în mine, intru în poziția de victimă, iar reacțiile mele sunt cel mult râd și eu la glumița ta, chiar dacă mă doare, chiar dacă mă deranjează și nu-ți spun absolut nimic. Dar merg eu acasă și plâng singură în colțul meu. Dar în ambele situații, tu faci o alegere. Cum reacționezi tu la ce vine spre tine, este doar alegerea ta. Și da, adevărul este că nu putem eradica bullying-ul sau miștourile de pe fața pământului mâine, dar putem să ne educăm la felul în care reacționăm. Și îți mai spun ceva, întotdeauna bullying-ul, luatul la mișto, glumele proaste, luatul peste picior, nu sunt niciodată despre cel care le încasează, ci întotdeauna sunt despre cel care le face, despre cât de frustrată este persoana respectivă, despre cât de neputincioasă se simte, despre nimicnicia sa. Omul ăsta nu vorbește cu mine sau despre mine, ci doar își arată frustrarea și neputința lui, desprinderea emoțională de situație. Și îți explic și de ce. Atunci când tu nu reacționezi cu aceeași intensitate cu care a fost dată spre tine răutatea, cu atât persoana care a făcut gluma proastă va fi debusolat. Este ca și cum ai jucat tenis. Partenerul tău de joc îți aruncă mingea și se așteaptă în mod automat ca tu să o lovești și să o trimiți înapoi. Asta înseamnă comportament predictibil. Așa funcționează creierul nostru, el face predicții în fiecare secundă. Dar tu, netrimițând mingea la el în teren, adică neenervându-te, nedând înapoi o glumă proastă, ci din contră îți păstrezi calmul și liniștea, tu îi dai lui peste cap predictibilitatea pe care creierul lui tocmai a făcut-o. Îi dai 404 error blue screen. El devine confuz pentru că nu se aștepta la reacția pe care tu ai avut-o. El voia o reacție de la tine, că de asta ți-a și aruncat mingea. Și când reacția nu vine conform așteptărilor, se creează confuzia. Păi și cum adică eu pur și simplu tac așa și le încasez și stau calm, zen, cu zâmbetul pe buze? Ba nu, spui și tu ceva, da, spui în funcție de context și de situație, doar că o spui calm, blând, detașat și nonșalant. Dacă prietenii tăi au sărit calul cu vreo glumă despre tine, spune: când spui lucrurile astea, pe mine mă rănește. Aș prefera să nu mai facem glume pe subiectul ăsta. Și dacă tot ce au încercat ei să facă a fost o glumă nevinovată, tu ar trebui să auzi de la ei: scuză-mă, eu doar am vrut să fac o glumă, n-am vrut să te jignesc. Doamne ferește, nu, îmi pare rău. Dar dacă sunt invalidate sentimentele prin expresii ca: hai mă, ce te iei nașpa că am glumit, auzi mă, uită-l și pe ăsta, ce ai o zi proastă, de la ce te-ai luat, am glumit cu... nu mai are omul voie să glumească cu tine, atunci tu poți să continui cu: observ că pentru tine nu e relevant faptul că m-a deranjat gluma pe care ai făcut-o și aș dori să te oprești acum
din a mai face glume pe seama mea. Iar dacă te confrunți cu celelalte situații de ioni, replicile următoare au scopul de a opri interacțiunea clar, fără să fie nevoie de mai multe explicații din partea ta. Spune-le calm, ferm și cu un ton blând. După ce s-a făcut gluma, lasă și tu 2-3 secunde de liniște și spune: observ că ai glumit pe seama mea. Vrei să-mi spui ceva anume sau doar ai încercat să mă ataci gratuit? Când spui că repeți gluma, vrei să spui ceva despre mine sau despre tine? Am înțeles, ai avut o zi proastă și ai simțit nevoia să te destinzi. Acum te simți un pic mai bine? Să știi că gluma asta nu te pune într-o lumină bună, dar noi știm că tu nu ești așa. Alte răspunsuri extrem de ferme care îl vor opri instant dacă rămâi ferm și serios imediat după ce s-a terminat gluma. Ok, să revenim la ce discutam. Notat. Altceva? Știi și tu că nu e tocmai adecvat ce ai spus acum. Și dacă simți cum furia preia controlul, chiar dacă ți amintești replicile astea, dar nu poți să rămâi ferm, folosește tehnica 4-4-4. Și anume, inspiri timp de 4 secunde în continuu, apoi 4 secunde ții respirația, iar pe 4 secunde expiri. Iar mai apoi poți să continui cu replicile pe care ți le-am dat adineauri. Și ține minte, când cineva te ia peste picior, nu lăsa gluma aia să devină sentimentul tău. E treaba ta să pui limite clare. Felul în care tu reacționezi îți aparține în totalitate și resetează instant dinamica. Pentru că nu toată lumea trebuie să aibă acces la tine și nu toată lumea trebuie să aibă o opinie despre tine. Pentru că, ce să vezi, nimeni nu a trăit viața ta în afară de tine. Scrie-mi în comentarii ce glumă făcută pe seama ta a rămas cu tine ani și ani de zile și spune-mi cum reacționezi când cineva te ia peste picior. Eu sunt Amalia, iar până în data viitoare, nu uita, cuvintele au putere.